Acum, nu e prima dată când testez un astfel de aparat, însă acesta e ceva mai avansat, mai adaptat pentru 2025, ca să zic așa. Are și niște funcții mai interesante, are și aplicație, are chiar și un pic de AI. Haideți să vă arăt pe scurt cum funcționează. El este fără fir, are o baterie undeva acolo care îi asigură autonomia. Stă în picioare, stă vertical, lucru care e foarte bun pentru că îl poți depozita undeva în spatele ușii. Dacă vrem să-l deblocăm, trebuie să facem așa, ținem cu piciorul aici jos și el se deblochează. Și aici pe mâner avem 3 butoane. Unul este butonul de pornire, celălalt este butonul care selectează între moduri. Modurile sunt afișate undeva acolo jos. Haideți să Max mode, comutăm între ele. Eco mode, Sponge mode, Auto mode. Îl lăsăm pe auto. Și aici undeva mai are un buton pentru self-clean. Acesta nu-l folosim decât când îl punem în baza lui. Haideți să vă arăt și ce se întâmplă în partea de jos a aparatului. Aici este rezervorul pentru apă curată. Îl detașăm așa aici. Îmi place că e transparent și vezi rapid când se umple. Aici pui apă, aici pui detergent. Apoi aici sus este rezervorul pentru apă murdară. Are deja un filtru HEPA instalat. Și aici se strânge apa murdară și murdăria. Haideți să-l și desfacem să vedem ce este înăuntru. Cam așa arată, destul de complicat. Văd că are aici o sită. Și filtrul acesta se desface. Și ce îmi place foarte mult e că în pachet mai e un filtru de rezervă. Și asta este tot. Haideți să ne uităm și jos unde este peria care de fapt face toată treaba. Aici este peria care se rotește și curăță pe jos, absorbe inclusiv particule mai mari. Deci nu doar mizerie de genul lichidului, ci și, nu știu, pietricele mai mici, cereale și așa mai departe. Aici sunt două roți direcționale care ajută la manevrarea mai bună a robotului, iar undeva aici în spate, sub această perie, Roborock F25 are un sistem numit Jaw Scraper, care practic sunt niște dinți foarte fini care dezlipesc murdăria colectată de pe perie, inclusiv părul, și astfel părul nu va rămâne niciodată să fie întins pe această perie sau să fie întins pe undeva prin casă, ci va fi colectat în recipientul pentru apă uzată. Haideți să și scoatem peria ca să vedem acești dinți despre care vă spuneam. Ca să o scoatem avem aici un cârlig foarte ușor de scos și priviți și dinții despre care vă spuneam. Sunt dintr-un plastic dur și priviți cât de fini sunt pentru a înlătura absolut toată mizeria de pe perie. Iar aici este dispenserul pentru apă curată. Apa e împinsă în perie și de aici peria se udă și curăță podelele. Gata. Haideți să vă mai arăt un lucru interesant pe care nu l-am văzut la astfel de device-uri până acum. Vedeți că aici are o roată, iar rolul acestei roți este că dacă vrei să-l pui perfect la orizontală, practic să-l bagi sub mobilă, roata aceasta te ajută să-l manevrezi foarte ușor. Bun, să-l umplem cu apă și să vedem cum funcționează. Rezervorul este destul de generos, 600 de ml. Îl punem undeva aici și suntem gata să mopuim. Să-l pornim. Ce îmi place la el este că, deși este destul de greu, se mișcă extraordinar de ușor, adică îl pot manevra inclusiv cu degetul mic dacă vreau. Asta pentru că roțile acelea din spate, de fapt, îi ușurează foarte mult mișcarea. Un alt lucru care îl face foarte ușor de folosit este faptul că acest mâner balează cumva așa la un unghi de 45 de grade la celelalte mopuri electrice pe care le-am folosit. Pentru a schimba direcția, practic trebuie să te schimbi tu în jurul lui, pentru că celelalte nu merg decât în două direcții, ori înainte, ori de la stânga la dreapta. Practic acesta merge și așa sub un unghi și îl face mai ușor de manevrat. Alt lucru pe care îl apreciez este faptul că această perie, după cum vedeți, merge dintr-un capăt în altul al rolei
Și, mă rog, mai sunt unele care mai au aici o mică zonă lăsată liber și din cauza asta nu curăță până aproape de perete. Aici e practic la nivel cu peretele curățarea. Am aici un sos samurai care a expirat și m-am gândit să testez aparatul cu el, să vedem cum l-ar elimina de pe pardoseală. Sunt curios cum se descurcă și cu niște cereale dacă ajung cumva pe jos, deși părerea mea este că el nu este neapărat conceput pentru așa ceva și cred că mai degrabă folosiți aspiratorul pentru asta. Dar în fine, haideți să vedem ce se întâmplă. Sunt surprins de cât de bine s-a descurcat. Nu mă așteptam să împrăștie acele cereale peste tot prin bucătărie, însă trebuie să recunosc că e impresionant. Vă spuneam mai devreme că acest device are și o aplicație. Știu că poate la prima vedere nu pare necesară o aplicație pentru un device destul de simplu, dar sunt aici câteva setări și o să vă arăt și ceva interesant ce puteți face cu aplicația. În primul rând, de aici puteți selecta modurile de curățare, de exemplu pentru autocurățarea aceea pe care o faci atunci când îl pui în dock. Aici puteți seta temperatura apei cu care să facă curățarea. Și aici e un fel de algoritm smart care decide el singur dacă trebuie să facă sau nu autocurățare odată ce l-ai pus în dock. Poate dacă ai dat doar un minut cu el pe jos, nu e nevoie de autocurățare. Și de aici selectați durata și intensitatea curățării, dacă vreți o curățare scurtă, dar zgomotoasă, sau ceva mai lungă, dar cu un zgomot mai mic. De aici puteți da din aplicație o autocurățare sau o uscare a periei. Iar de aici, de undeva, puteți programa curățarea, astfel încât să se întâmple atunci când nu sunteți acasă. Iar de aici, dacă vă deranjează alertele vocale, le puteți dezactiva sau puteți micșora volumul. Și aici vă arată dacă trebuie să schimbați peria sau filtrul sau, nu știu, mai trebuie detergent. Iar partea interesantă este aici, unde vedeți că are o funcție remote control, adică îl puteți comanda din aplicație. Ideea e că dacă aveți o zonă în care nu puteți ajunge ușor, de exemplu, noi avem un mare pat în dormitor și vreți să-l băgați pe sub pat, puteți să folosiți această funcție ca să îl controlați și să-l direcționați pe sub pat. Ok, l-am pus la uscat. Mai întâi și-a rotit periile și le-a curățat, a făcut un zgomot un pic mai tare, iar acum se usucă și practic acesta e zgomotul pe care îl va scoate pentru încă 5 minute. Știți că vă spuneam mai devreme că mi se pare că acest mop nu a fost neapărat gândit pentru strâns mizerie și bucăți mari de pe podele. Ei bine, Roborock are și o soluție mai completă, un combo, cum ar veni, pentru a face curat în toată casa. Se numește Roborock F25 Combo și practic e alcătuit din acest mop și un aspirator vertical. L-am primit și pe acesta, o să mă uit un pic și la el, să îl comparăm cu mopul pe care tocmai l-am testat. Ok, am scos totul din cutie și acum haideți să vă arăt pe rând ce conține această mare cutie. În primul rând este aspiratorul umed uscat, pe care îl știți deja, arată la fel ca celălalt, dar are niște diferențe. O să vă spun imediat despre ce e vorba. Acolo e docking station-ul, care arată ca la F25 Ace. Aceea este o mică extensie care se adaugă la docking station-ul pentru aspiratorul umed, pentru a-l putea depozita și pe cel uscat. Și apoi ajungem la aspiratorul uscat de acolo, care poate fi folosit și direct cu tija aceea scurtă sau poate fi folosit și cu tija lungă pentru a nu te aplica atunci când aspiri. Aspiratorul are două perii, una micuță pentru a-l manevra atunci când îl folosești cu tija mică, vrei să aspiri ceva foarte mic, iar una serioasă pentru covoare și așa mai departe. Și nu în ultimul rând, acolo mai avem un element pentru prinderea pe verticală și cablul de alimentare. Haideți să vedem cum funcționează toate acestea. Așa arată amândouă aspiratoarele umede unul lângă celălalt. E o mică diferență, nu doar la culoare, vă arăt imediat care este diferența. Poate că ați văzut că aspiratorul uscat nu avea o baterie montată pe el. Asta pentru că bateria este aici și dacă vrem să o scoatem, apăsăm acest buton și scoatem bateria pe care o vom monta pe corpul aspiratorului uscat. Mie mi se pare o soluție foarte ingenioasă și îmi place cum arată această unitate, efectiv ca o mare baterie. Așa se montează aici.
Ia să vedem. Foarte tare. Și nici nu e așa de greu. Iar dacă îi pui și acest accesoriu, ești pregătit de acțiune. Mă simt ca într-un first-person shooter. Și încă o chestie interesantă la acest sistem de aspirare. Avem aici un slider. Pac! Am pus peria. Am scos peria. Și așa se golește. Are aici o clemă. Ai apăsat pe clemă. L-ai golit. Ai pus capacul la loc. Și asta este. Și așa iese filtrul. Acesta este filtrul HEPA și se și vede pe aici când intră. Foarte interesant acest design. Are un magnet aici undeva care îl ține pe poziție. Deci nu există pericolul ca el să cadă și mi se pare că în felul ăsta poți să-l curăți mult mai ușor dacă e așa de ușor accesibil. Iar de aici, din butonul galben, detașezi bateria. Să ne uităm un pic și la perii, pentru că și acestea sunt un pic mai inteligente decât par la prima vedere. Vedeți că aceasta are și acel sistem care previne ca firele de păr să rămână aici, încurcate. Și observați că această perie are și o șină așa pe care o poți folosi dacă vrei să aspiri cumva la vertical o anumită zonă a podelei pentru mai multă putere. Iar de aici, practic, scoți peria ca să poți să o cureți. Din nou, ingenios. Iar a doua perie, ia să ne uităm și la ea. Așa arată, are acest cap flexibil aici. O știți, mai are niște rotițe ajutătoare aici. Și așa arată peria, care e o perie foarte fină și plăcută la atingere. Și pare că de aici se desface. Ok, am deblocat-o și ea iese așa. Și o punem la loc. Așa arată tot sistemul pus pe poziție. Avem acolo aspiratorul umed. Aici, sprijinit în tijă, practic, este aspiratorul uscat cu peria mare. Aici este peria mică și aici este acest accesoriu. Aspiratorul aspiră foarte bine, are un motor cu maxim 12.000 de rotații pe minut și cu putere de 25.000 de pascali. Are și un sistem de filtrare în interior care teoretic filtrează particulele de 8 ori mai mici decât PM2.5. Face un zgomot ca oricare alt aspirator, adică nu-i de dat cu aspiratorul când doarme cineva, dar dacă vrei să faci curățenie în orele de liniște și îl pui pe modul eco, nu cred că te-ar auzi vecinii. În ciuda dimensiunii, nu este greu de manevrat și nu mi-a obosit mâna pe el cât timp l-am folosit. Recipientul are 560 de mililitri, iar autonomia în modul eco este de 65 de minute. După ce am folosit mai mult aspiratorul, pot să vă zic că un singur lucru mi se pare ciudat la el. Eu am tendința mereu să apăs cumva aici pentru a porni aspiratorul, dar apoi trebuie să-mi aduc aminte că de fapt se pornește din butonul acesta, care nu e în cel mai ergonomic mod plasat aici, dar te obișnuiești cu el până la urmă și e un inconvenient minor. Acum, după ce am aspirat toată casa și după ce am spălat toate podelele spre bucuria soției, să tragem și o concluzie. Aș zice că acesta este genul de device despre care în general nu știi că ai nevoie, dar odată ce îl testezi și ajungi să vezi cât de ușor își face treaba, el ajunge să fie indispensabil. De când avem unul, noi am ajuns să facem curat mult mai des și să spălăm mai des podelele, pentru că pur și simplu e mai ușor să-l ții în spatele ușii, să-l scoți, ai spălat și ai terminat, spre deosebire de du-te și caută mopul, umple găleata cu mop, vino cu găleata, spală, șterge mopul, du mopul înapoi, golește găleata, etc. Chiar îmi pare rău că nu l-am avut acum câțiva ani când a început diversificarea pentru cel mic, m-ar fi scutit de foarte multă treabă. Noi avem și niște podele dure, adică o gresie care nu e neapărat de interior, greșeala noastră, și dacă nu ajungi să speli rapid, după aia ai de frecat. În particular, acest Roborock F25 Ace vine cu foarte multe avantaje față de ce am testat până acum. În primul rând, acel sistem de curățare al periei Jaw Scraper. Am aflat că pe lângă dinții aceia despre care vă spuneam, mai are și o lamelă în interior care culisează și astfel ea stoarce cât mai bine peria și elimină toată murdăria. Practic, peria e mereu curată. Datorită acestei lamele,
nu am văzut niciodată păr sau mizerie pe perie. Ba mai mult decât atât, ea stoarce foarte bine peria, după cum spuneam, și ajungi să poți intra pe gresie după ce ai spălat-o, nu știu, maxim 30 de secunde, pentru că până la urmă folosește foarte puțină apă. Vă spuneam și de AI, da, are și un sistem cu AI, cred că Dirtec îi zice. Are niște senzori cu infraroșu care practic detectează murdăria și își schimbă cumva comportamentul în funcție de cât de curată este peria sau apa din interiorul device-ului. Apoi îmi place că are peria din muchie în muchie și poți spăla lângă perete și îmi place și acest sistem de baleiere care îl face mult mai ușor de controlat. Slide tech îi spun cei de la Roborock și în general vrei ca astfel de dispozitive să fie ușor manevrabile pentru că ele nu sunt tocmai ușoare și nu vrei să ajungi să te lupți cu el. Mi-a plăcut și flat reach, adică posibilitatea de a-l pune la orizontală pe pardoseală și a-l comanda din aplicație. El are 12,5 cm înălțime. Cei de la Roborock spun că pentru a fi controlat cu ușurință trebuie să ai o mobilă cu picioare mai înalte de 13,5 cm. F25 are și sistem de dozare automată a detergentului, tot așa. Folosește el un algoritm cu AI să știe cât să dozeze. Are și aplicație, ați văzut că sunt și funcții utile pe acolo, nu e doar o aplicație așa, doar cu numele de formă. Și nu în ultimul rând este foarte important că își face curățarea automată singur, mai întâi cu apă caldă la 90 de grade și apoi usucă periile cu aer cald. E foarte important să usuci acele perii. Am constatat în timp că dacă nu le usuci, ajung să capete un miros neplăcut și apoi când speli, când aspiri prin toată casa, ajungi să lași acel miros neplăcut prin toată casa. Eu vă recomand acest sistem, îl puteți încerca pe oricare dintre ele. Dacă aveți nevoie doar de un aspirator umed uscat, vă recomand F25 Ace. Dacă încă nu aveți un aspirator vertical, cred că merită combo-ul acesta format din aspiratorul umed și aspiratorul uscat. Mi se pare că un astfel de sistem ai rezolvat forever problema cu curățenia în casă. Foarte rapid, foarte ușor, baterie, putere bună de aspirare, nu rămâne păr pe perii, îl puteți curăța ușor, îl goliți ușor, mentenanță rapidă și tot ce vă doriți. O să vă las un link în descrierea clipului ca să vedeți acolo mai multe detalii despre el. Mulțumesc că v-ați uitat, dacă v-a plăcut clipul sau dacă vi s-a părut util, un like ajută canalul să crească și de ce nu un subscribe ca să ne vedem și la următorul clip. Salutare!